Cel puțin o săptămână o să lipsesc, că o să-mi fie foarte dor de voi. Nu mă duc să mă relaxez, nu pe vreo insulă exotică, chiar trebuie să fac această intervenție la genunchi și acum este momentul când trebuie să o fac, dar vă las pe mâini bune, pentru că iată coleguța, vecinuța, prietena Adela Popescu este cea care va fi cu voi aici la emisiune. Adela, îți mulțumesc mult de tot! Băi, Cătă, da, aș fi venit, dar cum ar veni într-o situație mult mai fericită. Da, asta e, na, ce să facem acum? Prietenul a nevoie să cunoaște, povesteam la finalul anului despre toate lucrurile acestea și iată că până la urmă trebuie să fac intervenția și îți mulțumesc mult de tot că o să fii aici alături de cei de acasă și alături de colegii mei. Da, Cătă, și eu mă bucur că o să fiu alături de ei. Ție îți ținem pumnii, oricum îți dai seama că tot dialogul va fi despre tine în permanență. O să vorbesc ca și cum ai fi alături de mine. Și da, să fie de bine, să fie de bine pentru toată lumea. Îți mulțumesc. Eu să știi că am culcat copiii, le-am zis să facă toate virozele până astăzi. Acum mă duc să iau de la grădiniță, nici nu știu dacă îi mai duc, că vreau să fiu pregătită de mâine. Să nu intervină nimic. Perfect, așa să fie. Îți mulțumesc mult de tot, Adela, și baftă. Cătă, baftă mâine. Baftă și ție, Cătă. Ținem pumnii și mai vorbim noi. Mulțumesc mult de tot. Te pup, Cătă. Vă pup pe toți. Pa, te pup. Adela. Adela Popescu. Pa, pa. Adela.